Am dat rec. Salutare! Salut, bine te-am găsit. Virgiliu Daniel Nanu, prefectul județului Prahova. Așa este. Am identificat corect. Asta este numele meu întreg. Multă lume mulți îmi spun Virgil Nanu. Okay. Fără să spună Virgiliu Daniel Nanu. Și îți convine sau nu-ți convine? Dacă numele meu este Virgiliu Daniel Nanu, asta este numele corect. Cumva ai scăpat fără poreclă, scurtând, știi că oamenii care primesc diminutiv... Am și eu o poreclă. Da? Sau am avut perioada facultății, cum se numește? Da? Gil. Da. Ok. Asta e o ofertă, e o poreclă de showbiz. Gil de la Virgil. Înțeleg. Și toți prietenii, la un moment dat, colegii de facultate, toți îmi spuneau Gil. Asta sună bine. Trebuie să-ți spun regulile acestui podcast. Discutăm o oră, în principiu, dar dacă depășim cu quality nu e nicio problemă. Vorbim relaxat la pertu. Dacă nu-ți convine întrebare, poți să zici pas. Și ne învârtim în jurul persoanei tale și a comunității asta în care trăim, Ploiești-Prahova, să zicem. Ok. Și aș vrea să începem ca la psihanaliză din copilărie. Născut în Ploiești. Da, în 1974 am stat în Malul Roșu. Am învățat la școala 28 din cartierul Malul Roșu. Malul Roșu nu era așa mișto în anii 70-80. Da, așa este. Eu am prins, deci eu sunt generația aia de pe vremea lui Ceaușescu, când mergeam la școală în 3 schimburi, adică mergeam de la 7 la 10-20, schimbul 2 de la 10-20 la 14, în jur de 14:30 și schimbul 3 de la 14:30 până în seara târziu. Cu cheia la gât. Întotdeauna eram cu cheia la gât. Mă duceam singur la școală, din clasa 1. Mie mi se pare că generația e de foarte bună calitate pentru că am învățat supraviețuirea urbană într-un mediu destul de ostil. Nu prea ne zăpăzea nimeni, nu prea erau becuri. Era o generație fericită. Da, asta da. De ce spun asta? Pentru că, într-adevăr, era vremea în care, era un moment în care noi ieșeam, ne jucam toate jocurile astea de societate, jucam fotbal, jucam hockey, jucam bambilici, tenis, toate jocurile alea posibile. Și era un joc în fiecare... Oină, care n-am mai auzit astăzi despre oină nimic. Poate faci ceva în sensul ăsta. Crezi că ar mai prinde sportul ăsta acum? Ar nu trebui. E greu? Eu nu l-am înțeles. Este un sport românesc, cred că ar trebui să ne ținem de el. Okay. Chiar frumos. Dar, vezi, ce să spun, mie mi s-a părut că deci am prins exact cea mai fericită generație. Și eu zic la fel. Și bineînțeles, cu toate prostiile care le făceam, că eram copii, erau blocuri în construcție. Da. Hai să facem o recapitulare. Deci aveam câte un joc pentru fiecare anotimp și condiții meteo. Corect. Fotbal? Corect. Tenis de picior? Da. Tenis de masă? Da. Volei? Da. Căruți cu rulmenți și împins de colo-colo? Paele? Ruble, corect. Pognitori cu doza de la tractor și cu carbid? Da. Și în stâlpul porții sau într-o țeavă? Sau când erau blocurile în construcție, făceam acele din țevi de PVC, suflam cu gornet sau pișcărici, praștie. Pișcărici noi îi ziceam ingliță. Da. Praștie cu bile de fontă de pe calea ferată. Foloseam pietre. Da, cu bucata de copac dată cu clei să prinzi pițigoi. Aia nu. Remi? Da. Șeptică? Era la ordinea zilei. Tabinet? Da. Rațele și vânătorii? Da. Fazan? Da. Leapșa? Da. De avați ascunsă nu zicem pitita? Pitita. Cum să nu? Hai să mergem pe calea asta ferată să vedem unde ajungem? Da. Nu mă duc acasă că am rupt Adidas și mă bate? Dacă te bătai am mâncat. Da, uite, vezi? Sau iarna, când ieșeam și toceam pantofi, deci făceam piste din astea de polei și ne dădeam pe pantofi. Făceam alunecuși ca să exact, mergeam la alunecuși. Ai pus vreodată carton în tenis și rupți ca să mai joci un fotbal cu ei? De câte ori? Da, de câte ori, că la un moment dat îmi ieșeau degetele. Da. Sau jucam și de sculți. Și acum explicația ta, nu ești psiholog sau psihiatru. De ce toate lucrurile pe care le-am făcut noi și pe care ne le făceau părinții noștri pentru că făceau lucrurile alea, nu ne-au transformat în niște monștri abuzați, frustrați? Cum crezi că, dacă îi facem unui copil din ziua de azi, ce ne făceam noi între noi și ce ne făceau părinții când făceam o dudă, ăla iese cu degetul în gură într-un colț al unui spital de nebuni?
La noi de ce n-a mers chestia asta? De ce nu ni s-a întâmplat? Foarte greu de explicat. De exemplu, cel puțin pe mine. Eu am fost un copil bătut de părinți. De ce? Datorită prostiilor pe care le făceam și la școală și când eram acasă. Deci toate prostiile. Deci mâncam bătaie. Dar era by default. Nu țurai părinții după bătaie. Niciodată, dar încă o dată ei aveau tot timpul dreptate. Da. Dar ei, săraci, încercau să mă corecteze. Da? Să scoată ce e mai bun de mine. Au încercat să-mi dea educație. Deci Și cum ți-ai dat seama? Adică vezi că e o nuanță. Ori știai, mă bate, dar mă iubește. Cred că totuși este foarte important părintele. Adică părintele, dacă vede că derapezi de la traiectoria pe care o ai, ar trebui într-adevăr să te corectezi. Dar cred că totuși părinții la momentul respectiv erau mult mai implicați. Da. Și implicați atât în educație cât și în partea cealaltă de a te ajuta să nu derapezi de la drumul pe care tu ar trebui să-l ai în viață. Adică părinții întotdeauna spuneau, domnule, eu de mic copil îmi spunea, tu trebuie să te faci doctor, tu trebuie să te faci aviator, tu trebuie să te faci... Adică de mic copil am plecat cu niște idei. Chiar dacă, într-adevăr, când am ajuns mare am început să-mi doresc alte lucruri, dar tot timpul... Nu te-au lăsat să visezi să fii fierar, cum ar veni. Nu te-au lăsat... Adică și de ce crezi că au făcut asta? Eu la ei mei înțeles. Ai mei erau niște oameni foarte simpli. Au vrut probabil că eu să n-am o viață la fel de rea și de dură și de muncită ca a lor. Cred că de-aia m-au împins spre carte. Cred că orice părinte își dorește. Nu e că acum nu-și mai împinge orice părinte copilul spre carte. Fii șmecher, combină telefoane de la 12 ani, fă bani pe cripto. Sunt alți părinți. Vin cu un exemplu. Tatăl meu, lucra într-un atelier de motoare, mă lua, mă ducea la el la servici să-mi arate ce înseamnă, cum lucrează un muncitor. M-am plimbat cu macaral, avea un macaral din asta într-o hală și pod rulant, exact. Și macaragiul mi-a arătat toate comenzile astea. Mie de mic copil mi-au plăcut motoarele. Poți să răspunzi, ești prefectul județului, îmi imaginez că e ceva important. Alexandru, te sun eu în 10 minute că sunt într-o discuție. Da? Mulțumesc, pa. De asta spun că deci eu am trăit și etapele alea, munca la câmp, mă duceam la bunicii mă luau la fân, la cules prune, adică nu eram menajat, la porumb, orice era pe lângă casă. Ai cărat apă de la fântână cu o cărătă prea grea pentru copilul? Da, de câte ori. Da, am prins și perioada în care bunicii mă sculau dimineața la 4 și plecam cu ei, ne duceam în oraș, da? Stăteam la rând la lapte, erau acele sticle mari cu gâtul larg. Și se dădeau cu niște porții, era o rație. Exact, de-aia și mergeam cu ei, pentru că în funcție de câți erau la rând, fiecare cetățean care stătea la rând avea dreptul să ia, de exemplu, o pâine sau o sticlă cu lapte. Și fiind 3, asta înseamnă că aveam dreptul deci la pachet cu toții, să luăm fie 3 pâini, fie 3 sticle cu lapte. Deci devenisem monezi. Mi-aduc aminte foarte bine și eu de asta, că mama m-a luat cu ea la cumpărături să luăm pui. Un pui de persoană, era tot așa. Da. Și după ce luam, striga câte vecină, Nelo, dă-mi-l și mie. Că să mă duc la vecină, m-a aruncat peste o bară, că era cu ordine, cu bara, cu rândul. Și luam și cu vecina un pui. Da, și din nou, noi trăiam foarte rău. Dar n-am făcut foame. Corect. Și de ce? Cum îți explici că trăiam rău, dar n-am făcut foame? De ce? Pentru că acum e adevărat, mă raportez la părinții mei care și ei lucrau într-un anumit domeniu. De exemplu, tata lucra în zona de motoare, pe partea de auto, în petrol. Iar mama lucra la CEC. Acum exista sistemul ăla de relațional, de exemplu. Eu te ajut în partea asta, tu ajută-mă în partea aia. Eu zbobinez aspiratorul, tu faci rost de stofă. Fiecare cum se descurca. Numai că era un flux, într-adevăr, un lanț care funcționa atât de bine că toată lumea avea. Mi-aduc aminte, într-adevăr, bananele. Da. Păi la banane se stăteam. Și acum mănânc bananele la fel. Și le luam verzi și le puneam sus pe dulap să se coacă. Așteptam 1 sau 2 săptămâni. Bineînțeles că n-aveam răbdare și le mâncam verzi. Că după 1, 2, 3 zile mă tot uitam sus pe dulap și mă întrebam, mamă, sau cop și le mâncam tot verzi. Da, o perioadă, ce spun, într-adevăr, copiii erau fericiți și
părinții, aveau timp, nu știu, era altfel. Știi care cred că e diferența? Atunci noi oamenii eram o rețea socială. Vecinul tău croitor făcea rost de stofă, tatăl tău bobina motoarele, maica ta aranja. Da, nu numai asta, dar fiecare avea congelatorul plin. Așa e, da. Până Adică, era... de exemplu, tăiai porcul, luai porcul, băgai în congelator și mâncai fragmentat. Bă, astăzi mâncăm aia, mâine aia, mâine aia și se ducea pe nu știu câte luni. Și se făcea risipă. Nu, sau, de exemplu, mi-aduc aminte, bunicii mei aveau porc. Sau aveau câte 2 porci, unul îi dădea unul îi dădea carne de vită, deci era un schimb de la un troc, mai bine zis. Deci fiecare cum se descurca. Și era pe bunătate, nu știu dacă asta nu avea o cotație. 5 de asta înseamnă de la. Totul era așa. Hai bre. Adică de asta spun că un flux foarte ciudat, pentru că eu îți dădeam ceva, ăla îmi dădea altceva și tot așa și ne vânteam, dar aveam de toate. Deci dacă trăgeam o linie, aveam de toate. Da. Și mai era acea bucată de care mă oftic sincer. În momentul în care un adult era pe stradă, mă rog, printre case sau printre blocuri, și se întâlnea cu un alt adult, nu era cu salut sau ignor ca azi. Era cu îți dau o țuică, vedem meciul la fan. Deci nu numai asta, dar dacă treceai mă ajut sâmbătă că torn o șapă la... Dacă intrai într-o localitate, în fața fiecărei curți, vedeai o bancă, bătrânele stăteau de vorbă. Tu salutai frumos? Exact, nu exista să nu saluți. Da. Nu exista. Așa este. Eram tot așa, cred că aveam vreo 14 ani și un vecin vrea să-și toarne o placă la casă și zice, dom'le, haideți să ne strângem 5-10 inși să ne ajutăm. Clar, am fost și eu. Da? Dar acolo era un ajutor din asta, deci nu era, exact, nu era pe bani. Când aveai și tu la rândul tău nevoie, veneau cei din jur să te ajute. Deci erau alte vremuri, parcă era o omenie care astăzi parcă nu mai le găsești. Suntem răci. Ce ne-a îndepărtat și ne-a răit? Tehnologia sau traiul? Că traiul nu e, deci, e mult mai bun ca cel de Hai să ne aducem aminte. Și uite, chiar te rog să facem un exercițiu de memorie. Du-ți aminte că pe vremea lui Ceaușescu, la televizor nu te uitai decât seara a 2 ori. Ok, da. Hai să ne ducem de la 8 la 10. Da, nu eram calcul. Da. Deci, în rest, nu aveai tehnologie. Ce tehnologie? Citeai cărți. Telefonul nu, că aveai impulsurile scumpe. Telefon. Nu, era telefonul ăla cu disc. Da. Sau ridicai receptorul, îți răspundea o doamnă în partea cealaltă, fă-mi legătura în partea cealaltă. Deci erau alte vremuri. No. Și de ce? De ce n-am... Cred că aveam... Pentru că aveam nevoie unii de alții? Și aveam timp pentru noi. Astăzi cred că toată lumea, mulți se grăbesc să ajungă acasă, să se uite la televizor, la nu știu ce emisiune. Stăm cu toții ascunși în casă, nu mai socializăm, dar socializarea nu pe Facebook. Da, acum socializăm cu niște aparate. Acum stăm, discutăm prin mesaje, comunicăm la fel. Pe vremea aia nu existau canalele astea de comunicații. Te găsea la telefon sau nu. Erai plecat pe stradă. Sunt și părți bune. Adică, uite, tu în perioada asta ai un plan de a câștiga simpatia oamenilor 1 milion de oameni. Tot județul. Da. Fără tehnologie, din poartă în poartă, îți lua 5 ani. Așa este. Da, dar sunt și părțile bune. Sunt și părți bune, dar pe de altă parte să nu uităm că discuția cu omul, față în față, apare acea empatie cu omul cu care vorbești, ce mesaj vrei să-i transmiți. Adică, într-adevăr, astăzi tehnologia transmiți mult mai repede mesajele, dar nu transmiți din suflet ceea ce vrei să audă celălalt. Nu, acolo e un mesaj pus pe o rețea de socializare și acum depinde cât de mult te apleci să-l citești și să-l și înțelegi. Și cât de abil a fost ăla care l-a scris ca să-l placi. Corect, că nu mai e sincer. Corect. Rămân în continuare și, repet, nu exclud, deci componenta medie. Răspunde fără 2 secunde. Da, vă rog. Să trăiți, haideți că v-am deranjat. Vă rog. Vreau să vă întreb și eu ceva. Noi avem organizația ISA la problemă.
Da, dar rugămintea mea este să vorbiți cu președintele de acolo, da? Vă trimit eu un mesaj cu numărul lui. Da? Bine, mulțumesc, numai bine. Știi exact genul de om cu care ai vorbit. Omul care sună la 10 noaptea, care dacă îi zici scuză-mă puțin, ai figur, nu vrei să vorbești nu cu vrei mine. să răspunzi. De obicei, eu răspund la toate, foarte rar nu răspund. Sau mă rog, uite că suntem într-o discuție, acum mi-am permis să răspund. Când suntem într-o ședință, fie răspund și rog să mă sune mai târziu, fie dau un mesaj, te voi suna eu. Dar nu-ți permit să nu răspunzi. Și mai mult decât atât, să zicem că dacă nu răspund, sun eu înapoi. Nu există să nu Este sun. de politețe măcar. Da. Mie așa mi se pare corect. Să suni înapoi, că într-adevăr mai sunt și situații în care chiar nu poți să răspunzi și mi se pare normal că dacă ai fost sunat să suni tu înapoi și așa procedez. Corect. Hai să ne întoarcem la viața. Deci ai terminat copilăria fericită cu zarzăre, cireșe, Da. n-am luat fructele precum vezi, le luați deoparte. La oraș în timpul Ce bune școlii. erau, fac o paranteză, ce bune erau merele alea pe care le furam de la vecin. Da, întotdeauna merele furate sunt mai bune. Deci, Cireșele furate. Erau. Dar aveai regula de aur să nu rupi crengi. aia Dacă rupeai crengi, da, nu mai mâncai anul următor. vecinul avea voie să te bată dacă rupeai crengi. Adică venea tata, de ce ai dat brenier? Te-ai rupt crengi. Ok, harder. Era ok. Bun, ajung la liceu. Da. S-a născut vreun pic de simț civic sau de un fior al carierei viitoare sau erai un adolescent obișnuit cu planuri obișnuite? Nu, eram un adolescent cu planuri obișnuite, deci am plecat în clasa nouă. Deci am făcut școala, am învățat la școala 28 în Malul Roșu, după care m-am dus la liceu la Caragiale în Ploiești. Și eu tot Caragiale. Da? Ok. Ce generație? Nu mai știu cum au dat afară, îți pot să separat. Da. După Revoluție n-am fost destul de bun pentru liceul ăla și No, deci, da, dar eu am prins treapta întâi și treapta a doua. la fel, în a Da, 10 deci- eram în... Mie mi s-a părut destul de bună treapta a doua, pentru că, într-adevăr, plecai în... Deci, după ce luai treapta întâi, te duceai în clasa 9 Și acolo se rupea. se rupea între 10, la sfârșitul clasei a 10-a. De ce? Pentru că te ducea pe o anumită direcție. Adică ori erai bun și mergeai mai departe. Și am fost o generație în care toți colegii mei, deci colegii mei de liceu, toți au intrat în anul ăla la facultate, dar toți. Da. Deci nu am fost niciunul care să nu fi intrat. Cine nu lua treapta a doua era îndrumat părintește de societate Către o școală profesională. sau ia-ți un job, că erau De obicei plecau la școlile astea profesionale, cel puțin în zona în care, sau mă rog, în mediul în care am trăit eu, continuau. sau pe unii motivați să ajungă la un liceu prost și să tragă cu dinții, că de la liceu prost ajungeai greu la facultate. Era o mare diferență de predare. Așa la este. Caragiale și la Așa Renan. este. Chiar erau elita. Da, erau cele două licee, Caragiale și Mihai Viteazu. Nichita și Cuza nu se vedeau pe Gogoșarii roșii, deci Da. cei de la Cu Caragiale măgarii și măgarii veseli. veseli din partea altă de la liceul. Ne mai băteam Viteazu. prin față pe la poștă și ne ruptam. Erau acele orgolii între noi, da. Ne și întâlneam. Uite, vezi și asta. Eram de fapt toți niște tocilari. Dar pe stradă eram hooligans, ca britanici. Este inexplicabilă că nici de bătaie nu se supăra nimeni. Că era o bătaie de haine, de fapt. Da, de fapt nu e bătaia asta de acum. Era o bătaie într-adevăr, ne mai dădeam și câte un pumn. Asta e, mă șută în fund. Dar nu era ca acum. Atunci, într-adevăr, ne băteam, ne și împăcam. Așa e. Și dezvoltai prietenii foarte bune. Da. Ne întâlneam, mi-aduc aminte pe baza baza sportivă de la noi, de la Caragiale, da, aia, în groapă, cum îi spuneam. Groapă, da. Ne vedeam acolo, jucam fotbal. Erau inerente și discuțiile și certurile și împăcările, adică era o chestie care se învârtea și funcționa. Da. Ce visai să devin liceu? Deci când ai intrat la Caragiale, ai visat aproape un mare. Deci, ce mă fac eu? Exact ce spuneam mai devreme. De exemplu, tatăl meu a lucrat în petrol, în zona de motoare auto și învățasem să repar motoarele atât de bine încât chiar îmi doream să fac liceu auto, cum îi spune facultatea, AREU, automobile rutiere. Cea de la București sau cea de la Brașov? Cea de la București. Și spunea tatăl, zice, băi, te învăț eu să repar, te învăț eu partea de auto, zice, și oricum le știi foarte bine, de ce să te duci să fii murdar pământ? Mai bine fă o altă facultate. Și mai curat.
Mă rog, am rămas cu sufletul acolo, că primul meu motor reparat cap-coadă aveam 16 ani. Ai reparat un motor de ce? Deci Skoda 120. Da. Skoda 100 era și super mașină. Da, Skoda 120, l-am demontat motorul, l-am făcut bucăți, l-am reparat, l-am segmentat. Era o pasiune și făceam și îmi plăcea. Bine, atunci a avut tata încredere să mă lase pe mine să fac singur toată reparația. Că erai foarte bun. Foarte bun. Bine, deci eu... Nu te lăsa să o strici. Deci, noi își iubeau copiii, dar până la stricat. Acolo intervenea... Eram un fan al garajului. Deci toată copilăria mea, deci tu când îi scăpam în garaj, scoteam toate sculele. Îmi plăcea să... Aveam și o bicicletă, o meșteream, o vopseam, o demontam, o reparam, o stricam. Da. Era o pasiune pe partea asta să umblu, să fac. De exemplu, mi-a plăcut de exemplu și electronica. Făceam acele aparate radio, cablaje, pescăruși, Eric, Ricu. Ai avut Ric? Da. Da, foarte tare. Și mai erau aparatele alea Eva. Eva, da. Da. Chiar erau frumoase. Da. Paranteză, să știi că și spunem și oamenilor. Exista un aparat de radio din perioadă se numea Apollo și era în forma unui roboțel. Da. Știi cu cât se vindea cu un Apollo? Cu 2000 de lei. Pentru că au dispărut complet. Erau atât de iubite încât și atunci se vindeau pe sub mână și acum e un obiect de colecție foarte prețios. Da. Mi-aduc aminte, la un moment dat, era perioada în care veneau polonezii la noi la mare și pe traseu se opreau, mai vindeau un casetofon, veneau cu acele mașini Polski Fiat. Polski Fiat alea mici, da. Și vindeau spray cu săpun vindeau tricouri îndungi cu Lacoste aici, dacă le mai țin. Nu mai știu. Mamă, și ce fericit era când îmi luam un tricou de gen și îl portam a la lung. Și Walkman, vindeau Walkman. Da. Ce vrem, ce fericit. Nu, atunci puneam preț pe ceea ce făceam. Nu pe te bunuri. bucurai. De exemplu, plecai într-un concediu. Eu când știam că plec cu ai mei la mare, păi nu mai dormeam o săptămână de bucurie. Am fost cu cortul. Da. Vai, ce frumos era. Ne bucuram intens de orice. Deci chiar mă bucuram să când plecam în țară. Ai dreptate. Senzația nu pot să dorm pentru că mâine fac ceva tare. Mi-o aduc aminte și acum uitasem de așa. Deci aia când plecam la mare, deci cred că o săptămână, nu, o săptămână nu dormeam. De fericire, de-abia așteptam și număram zilele și îți spărai tenis și îți făceai lecțiile, orice, să nu cumva să se strice povestea. Da, și că plecasem de la liceu. Ce vrei să devii, da. Și m-a bătut tata la cap. Bă, meserie murdară, tu asta vrei să te faci. Și până la urmă mi zic, ce facultate să fac? Și m-am dus pe zona de electronică și telecomunicații. Wow! Da, și am făcut facultatea prima mea facultate de electronică și telecomunicații. Am terminat facultatea, m-am angajat imediat, nu o să uit momentul ăla când m-am dus la șeful Romtelecom și pe vremea aia și am zis, domnule, zic, m-am ridicat mâinile, am terminat facultatea de telecomunicații, am venit la dumneavoastră să mă angajez. Să uita la mine, ce, păi, știi că nu se angajează oricum. Și domnule, dar asta am terminat. Și am venit să mă angajez. Erați puțin, cred. Da, bine, nu era, că nu a fost ușor și într-adevăr, probabil că de la curajul care l-am avut, că l-am impresionat pe om și zice, domnule, a venit unul la mine, vrea să se angajeze, vrea să muncească, probabil l-am impresionat. Ai făcut o impresie bună, da. E adevărat, nu m-am angajat la Romtelecom atunci și am ajuns la o firmă particulară, privată, proiectări în telecomunicații. Deci se întâmpla în 90, 91, 92, pe atunci, nu? 93? În 92 cu facultatea, 93 cu facultatea, după care 98 m-am angajat. Protelco, firma din Câmpina. Exact, Protelco, proiectări telecomunicații. Erau foarte tare. Și am lucrat 15 ani aici. Da. Deci, da, la fel, momente frumoase. De ce? Pentru că voi creați infrastructura de la zero atunci. Exact. Prima fibră optică, primul cablu de net. Deci, totul era pe... La fel și acolo. Deci m-am implicat atât de mult încât, nu o să uit, rețeaua de telefonie fixă a orașului Abrud, Zladna, deci am plecat într-o delegație, trebuia să facem rețeaua de telefonie. Deci Zladna, Abrud, Câmpeni. După care m-am dus să le leg cu un alt proiect de fibră optică. Și tot Abrudul, ca și rețea de telefonie fixă la momentul respectiv, e făcută de mine. Gândită de mine. Deci, ce stare bună, da. Dar cum spun, de ce? Pentru că pentru mine era o provocare, stăteam printre niște oameni, niște specialiști și am învățat de la ei. Da. Dar
am învățat făcând și am avut o ambiție asta. Cea mai bună școală. Zic, dom'le, am înțeles, acum vreau eu. E adevărat că m-au ajutat și ei, că nu poți să faci un proiect singur. Da. Dar eu am gândirea cu... Și nu te-a ajutat de pomană, creștea firma. Dacă încă un om putea coordona un proiect, era foarte bine pentru el. Recunosc că firma a fost tot timpul alături de mine și tot timpul m-a ținut aproape, pentru că... N-avea cum să nu te țină și eu mă gândesc la oameni. Frate, eu mi-aduc aminte când ne-au băgat cablu în cartier. Deci simțeam că oamenii ăia ne schimbă lumea. Aveam un canal la televizor și pe urmă aveam și net și 100 de canale. Eram, mamă, ce fericit. Au fost momente frumoase. Firma unde am lucrat m-a ajutat să văd țara. Pentru că după aceea ne-am extins în toată țara. Firma a câștigat un contract pentru Orange România prin Alcatel la momentul respectiv și tot ce a însemnat proiectare cu fibră optică, cred că la mai bine de 80% am participat eu direct. Ce mișto! Adică și discutăm de vreo 3000 de kilometri. Ca să nu mai spun că, fac o paranteză, eram în Oradea, cred că undeva la sfârșitul lunii iunie, și cei de la Alcatel semnase un contract ca până la sfârșitul lunii august să dea în trafic un cablu cu fibră optică, lega releul de la Oșorhei, trebuia să se juncționeze cu fibră optică în vamă și să dea drumul la trafic către Ungaria. Și am avut ca target în alea 2 luni să fac proiectul, să obțin toate avizele, să am autorizație și să mai și funcționeze cablu, adică și execuție. Și a fost așa o nebunie totală, că la un moment dat zic, doamne, am 2 luni, cum fac eu toate astea? Și într-un final cu constructorul, deci unii săpau, eu făceam proiectul, îl dirijam. Deci 2 luni a fost ceva extraordinar, dar eram și... Erai în acel moment. Era o pasiune, dar încă o dată. La un moment dat, deci după 2 luni, când toată lumea zice, domnule, zice, dacă ne iese proiectul ăsta, zice, o să-ți ridic statuia aici în Oradea. Okay. Deci așa discutam cu cei de la Alcatel. Dom'le, zice, trebuie să funcționeze și era un target și punea, deci tot ce făceam acolo era o pasiune, deci făceai cu sufletul și la sfârșit, când vedeai lucrarea funcțională, dom'le, erai un om fericit. Da. Și eu repet, eu nu neapărat că aveam un salariu foarte bine la societatea, foarte bun la societatea la care lucram, dar eram fericit datorită proiectelor pe care le făceam și după aceea le vedeam funcționale. Da. Și e mare lucru să simți că munca ta de fapt a avut o finalitate. Da. Eu mai meșteresc cu mici obiecte vechi. Iau câte un scaun ponosit, îl fac scaun frumos. Și eu am și acum pasiuni de genul ăsta. Și am o mulțumire enormă pentru câte un fleac. Îmi dau seama cum a fost la tine când luai un oraș îngrămădit în timp așa și îl lăsai cu oamenii conectați între ei și cu lumea. Cred că e o stare foarte mișto. Dar ai oprit momentul ăla. Adică de ce ai lăsat starea aia de bine? Ți-ai făcut plinul, ai obosit. Ai vrut altceva, ai dezvoltat o nouă pasiune, schimbat anturajul și momentul când ai zis gata. Vorba la unul, eu am fost un pic ca țiganul cu corpul. Ok, da. Deci vorbeam de proiectul ăsta mai devreme. Ai avut nevoie de altă provocare? Adică? Nu. Deci la un moment dat m-am trezit, eu trebuia să dau drumul la trafic. Adică aveam o încărcătură în spate, domnule, mi-am asumat și eu trebuia să lupt, să alerg, să fac. Și mi-aduc aminte, eram cu proiectul ăsta, am ajuns la Oficiul Județean de Cadastru în Oradea și m-au luat oamenii ăștia acolo, domne, ca să putem să dăm aviz, trebuie să ne aduci nu știu ce extrase de carte funciară. Și ce vrea ăsta? Da. Eu mă duceam cu proiectul meu, ăla zice, ce ăsta e proiect? Mă mai și jignea că ce ăsta e proiect? Sau unul mai deștept decât tine? Nu, el vorbea pe limba lui, de fapt el vrea altceva, el nu înțelegea nimic din proiectul meu, că până la urmă asta este. Eu mă duceam cu proiectul, eu îmi dădeam seama că respectivul nu mă înțelegea, dar el de fapt vrea niște documentații specifice ca să poată să-mi dea mie avizul și nu înțelegeam și bineînțeles am început să mă documentez, să văd despre ce e vorba. Și zic, domnule, asta vrea un plan cadastral. De unde? Ce-o fi la plan cadastral? Că zic, uite, cel mai bun e proiectul meu. Da. Și în final, după ce m-am documentat, am reușit, cu greu, în fine, am reușit. Deci chiar am reușit, ăla a fost un succes acolo. În fine. Și societatea la care lucram, văzând faptul că era un domeniu la început, cu lucrări de cadastru, eu am luat decizia să facă un departament de cadastru. În firmă? În firmă, da. Eu fiind directorul tehnic al societății.
Ok. Acum, normal, Păi cine delega? dragostea mea era în zona de telecomunicații, acolo era implicarea maximă. Bine, eram genul de om care, acum fără exagerare, mă duceam dimineața la 6 la serviciu și mă întorceam noaptea la 1, 2 acasă. Adică erau niște provocări și acolo, că în momentul când te implici, n-ai cum, acolo ai o țintă. Dom'le, până la data de trebuie să fac. Da. Nu există. Timpul, într-adevăr, nu ne ajuta. Dar ca să atingi, trebuie să stai, să-i mobilizezi pe toți, să-i faci, să lucreze, să tragă. În fine, și eu eram în zona de telecomunicații, directorul meu tot îmi spunea, zice, bă, vezi că ești director tehnic și departamentul ăla e al tău. Eu fugeam de ăla ca de râie, că nu înțelegeam nimic. Da. Și în final, când au văzut oamenii că fug, au zice, bun, uite, rupem în două, deci ăsta de telecomunicații funcționează foarte bine, ăsta de cadastru trebuie să-l punem pe picioare. Și mi-au zis la un moment dat, zice, ok, nu te mai ocupi de telecomunicații, rămâi director tehnic, dar te ocupi de zona asta. Și zic, Doamne, ce am făcut? Asta e cea mai mare pedeapsă pe care am primit. E pedepsa competenței, să știi. Când ești bun să pornești ceva de la zero, ei zic, da, pornești tu și pe ăla. Dar lucram cu niște oameni care erau specialiști și eu trebuia să și înțeleg. Da. E adevărat că și ce să m-am dus, am făcut o post-universitară. De un an jumătate, adică m-am dus la facultatea de construcții. Da, ăsta nu e un fenomen comun când vrei să-ți ajungi din urmă angajat. Păi nu e, deci ce se întâmplă? Bun, că știam să-i organizez, dar trebuie să înțelegi toate fenomenele, să le simți, pentru că așa le manageriezi cel mai bine. Corect. Și am făcut post-universitar asta, un an jumătate. Între timp am ținut de treabă, lângă ei, am învățat, i-am pus la treabă pe toți, rezultatele au început să apară, am crescut de la an la an. Condiția ca să fac această post-universitară era să fii inginer. De ce? Pentru că tu nu mai făceai materiile de bază, matematici, ci făceai doar specialități. Problema e că am terminat această post-universitară, dar nu aveam un document care să spună, adică nu eram nici inginer, nu eram nici tehnician, nici era un fel de reconversie, adică ai terminat ceva, într-adevăr, foarte multă muncă, foarte multă carte. Adică, dar nu era și diploma aferă. M-a încurcat diploma, mi-aduc aminte că m-am dus deci am terminat, de un an jumătate a ținut acest curs și la un moment dat m-am dus la rector, care la un moment dat ne-am cunoscut și cu profesori, am lucrat împreună, am făcut niște lucruri minunate împreună în județul Prahova și da, că la un moment dat angrenasem profesor să facem o rețea mare GPS. Am avut vreo 30 ceva de GPS-uri și discutăm de anii 2005-2006. GPS-ul era cât jumătate de birou. De ce? Pentru că tu trebuia să lucrezi într-un sistem de referință, trebuia să-ți determini niște puncte, ca să fie totul unitar și am angrenat vreo 30 ceva de oameni. Fiecare, unul trimis în Brașov pe nu știu ce munte, pentru că trebuia să te legi de rețeaua existentă. Da. Și îmbrăcam județul Prahova. Cu referințe, Exact. Și cu profesori implicați, toată lumea, Doamne, wow, ce vrei tu să faci aici? Dar i-am implicat și în fine, după tot experimentul ăsta, m-am dus la rector. Zic, Doamne, eu cine sunt? Ce sunt? Da. Și mi-a zice, bă, mai bine trebuie și faci facultate. Și să auzi asta după post-universitară. Deci, m-am dus și am făcut facultate. Norocul meu. Câți ani aveai, dacă pot să te întrebi? Vreo 30 și ceva. Nu mai aveai chef de mers la școală, mă gândesc. Păi nu era vorba de chef. Nu era vorba de timp, că eu eram implicat în alte proiecte și trebuia să-ți găsești timp. Și m-am dus la facultate. Ce să fac? E adevărat, am avut noroc primul an. De ce? Pentru că în momentul când m-am dus cu diploma de la Facultatea de Electronică și Telecomunicații și mi-am echivalat toate materiile astea, tot ce înseamnă matematică, care erau comune. Și m-am băgat direct în anul 2. Ai avut un avantaj. Am avut un avantaj care m-a ajutat foarte mult și mi-a dat și curajul să merg mai departe, pentru că la un moment dat zic, mai fac încă 4 ani de facultate, în partea cealaltă am făcut 5, aici 4. Și post-universitar așa? Da, mai pierdusem un an jumătate cu post-universitară, dar până la urmă a fost o decizie corectă, pentru că într-adevăr diploma a contat. Chiar dacă tu la un moment dat capeți experiența necesară, dar trebuie să fii susținut.
și cu copilul meu, același sfat i-am dat, adică întotdeauna am fost foarte atent. De fapt, când faci ceva, trebuie să fie complet. Ok, așa e. Da? Și de asta, până la urmă, mi-am luat decizia de a merge și să fac această facultate, lucru care în final m-a și ajutat, că după ani de experiență, după studiile care le-am făcut, și după, am ajuns în 2013 director la oficiul de cadastru. Dacă nu aveam acea diplomă, nu ajungeam niciodată. Nu ajunge. Pentru că una dintre condiții trebuia să lucrezi în domeniu, să fii specialist. Da. Deci altfel nu ajungeai. Da, asta a fost cheia de boltă. Da. Da, adică a fost o decizie corectă și pe toți i-aș sfătui. Dom'le, până la urmă, orice faci, Pune studiile în sinergie cu cariera pe care vrei să o... corect, adică nu lăsa lucrurile neterminate. Pentru că mulți se pună pe urechea că lasă că mă pricep. Dom'le, una e să te pricepi, alta e să ai și documentul care să certifice că ești bun. Pentru că astăzi, de exemplu, la stat, fără documente, nimeni nu te angajează. Cât ai fi de bun. Ăsta e un punct slab al statului, dar o să vorbim. Putem vorbi pe tema asta, dar eu consider că, dom'le, ca să fii bun într-un domeniu, trebuie să fii specialist. Asta clar. Adică mă gândeam... Dar nu se poate învăța toate după ureche sau mânuind? Nu există. Nu există. Vrei să excelezi într-un domeniu, repet, eu la un moment dat am excelat, dar dacă am avut un moment în care am rămas cu cursurile în urmă, m-am dus și m-am perfecționat. Repet, am ajuns să fac o facultate. Pentru că la un moment dat ajungi să conduci niște oameni și cred că e jenant să conduci niște specialiști și tu să nu vorbești aceeași limbă cu ei. Deci, per total, ai adunat peste 20 de ani de școală. Da. Ok, îi lăsăm puțin deoparte. Ne întoarcem la liceu-facultate. Familia, soția. Întâi să te întreb, ai crescut cu frați, surori, verișori? Într-o familie de asta? Am o soră. Curte plină? Am o soră. Și Nu e. de ce? Dom'le, ce mai băteam când eram mici? Da, toți am Ce mai băteam? E adevărat că după aceea ne-am iubit și nici acum ne iubim foarte mult. Adică am trecut în extrema cealaltă. Noi ne băteam ca psihopații. Nu. Totul era partea copilăriei. Și mă urcam în mașina de spălat, să mă împingă și eu stăteam, făceam pe acțiune autobuz. Asta n-am știut-o cu mașina de spălat. Da, păi luam mașina, era albaluxul ăla, dădeam capacul, mă urcam în ea și mi-a săraca mă împingea. A smuls cineva vreodată, cineva accidentat, desigur, furtunul să te alerge cu el prin curte puțin? Adică, dacă te băteai, mânca și de la furtunul. Eu mâncam de la umeraș mult. Furtunul era în situație limită. Și furtun și curea. Nu, dar încă o dată, să ne înțelegem, și profesorii deci mă băteau cu rigla. Da. Bine, hai să fim serioși, nu mă băteau degeaba. Exact. Hai să o lămărim de start, că nu am venit. Sau perciuni, știi cum erau, mă luau de perciuni. Deci niciunul nu m-a bătut. Mergeam la școală tuși ca să nu aibă de ce să ne apuce. Nu pentru că ne doream tusoarea aia. Deci când făceam, mă duceam singur. Uite, așa mă duceam și avea un arătător și când mă dădeam, și ți-aduce aminte că ne certam colegii care veneau la școală cu rigle de lemn, pentru care se rupeau greu. Toți ne vorbise să avem de plastic. Da. Veneau fetele cu bentiță. Da. Ce vrem. O să discutăm și despre aia. Vreau să mai vorbim o dată până la alegeri despre subiect. Acum să rămânem aici. Deci, crescând într-o familie de asta așa dinamică, presupun că n-ai avut o problemă în a-ți face o familie. Nu. Sunt căsătorit din 1997. Chiar nu eram student. Împlinești în curând 30 de ani de... Da. Am o fată care tocmai a făcut 24 de ani. Felicitări, mulțumesc. Sunt mândru de ea. Logic. Ea a fost olimpică națională la română, la engleză, la chimie, la biologie, dar fac o paranteză aici. De ce? Pentru că după toată latura asta umană, și vorbeam mai devreme că îi spuneam copilului, zic, mă, tati, știi cum mi-aș dori să ai și tu o meserie. Și râd că stăteam eu, soția, copilul și ce meserie? Zic, vreau să fii și tu un inginer, că te duci, faci limbi străine, ești bună. Zic, uite, îți promit, te țin eu în facultate, te țin și la a doua facultate, dar să ai și tu o meserie. Nu limbi străine. Zic, nu, spun că nu, ca să nu. Nu e meserie, dar ai o meserie, o fac și aparatele. Dar, ok, vrei să fii profesor, foarte bine, dar hai să fii. De ce? Pentru că eu am o chestie. Matematica întotdeauna îți ordonează mintea. Așa. Îți creează așa o logică. Și la un moment dat
Ai Am convins-o? decis cu toții. Informatică. Ok. Bine. Tu cumva ai simțit-o care înclinații, talent, ceva. Deci ea la sfârșitul clasei a 10 a luat decizia, gata, mergem pe latura asta informatică. Într-adevăr, nu mi-am dat seama în ce ne băgăm, ea fiind o fată ambițioasă, muncitoare. Ți-a pus nivelul sus de pregătire. Am început cu pregătiri, că era un domeniu pe care nu prea îl agrea și a trebuit să o dăm la pregătiri, și făcea pregătiri odată pentru bacalaureat, ajunsese odată pentru facultate și a intrat la fără taxă și în Cluj și în București. A fost un moment dificil atunci pentru că cei de la Cluj erau puțin altfel și au reușit să o convingă să rămână acolo. Noi nu eram pregătiți pentru Cluj, nu eram pregătiți pentru București. Da. Și copilul meu acum, sunt foarte mândru, a terminat Cambridge-ul pe inteligență artificială. Foarte tare, felicitări. Lucrează în Londra astăzi, la o firmă în domeniu. Mamă, ce mișto. Da, e foarte bine. Deja ea, oricum, perioada facultății, făcea internship-urile tot la Londra, la JP Morgan. Ok. A intrat acolo, da. Ce să zic, n-am ce să zic. Deci ai învins. Bucata asta o vezi cumva. Da, să fac și paranteza, că e foarte. Da. Termină facultatea și la un moment dat îmi dă diplomă. Când ne uităm pe diplomă, nu scrie inginer, scrie doar informatici. Și zic, când mi-am dorit eu să aibă copilul diplomă un text de inginer, uite că tot n-a fost să fie. Și deci este informatician. Ai zis de fără taxă. Nu e nimic fără taxă. Cred că te-a costat de te-a uscat și pregătirea și... Da, bine, nu. Asta e o problemă în România. Sunt oameni care și-ar împinge copiii spre performanță, dar efectiv nu-și permit. Trebuie să recunosc că am avut soția care a stat foarte mult în spatele Alexandrei, a ajutat-o foarte mult și la capitolul educație, fiind un tip care mie mi-a plăcut să muncesc, să lucrez, să... E familia tradițională. El asigură necesarul și femeia îl gestionează. Meritul este 100% al în milioane de femei, în milioane de familii se întâmplă așa și așa, mi se pare. E adevărat, cineva din familie trebuie să aibă grijă și de copil. Dacă eu eram pe partea cealaltă să asigur componenta financiară, pe partea cealaltă soția compensa cu copilul și stătea în spatele ei, nu neapărat să derapeze, cu toate că i-a și-a dorit performanța. N-a avut temperamentul și imaginația ta, nu în materie de prostii și de pica ta. Nu pot. Nu există comparație. Nu poți fi egalat ușor. Nu există comparație. De exemplu, ea citea foarte mult. Eu eram un copil care era mai mult pe stradă. Da. Nu citeam și noi, dar mai mult bătut de părinți. Că trebuie să citim. Da. Adică citeam și noi, dar nu... În zarzăr. Nu ne plăcea să ne cocoțăm. Mi-aduc aminte, fugeam dimineața, făceam schiuri din țambre. Da, deci rupeam țambrele, mă duceam în apă caldă să le întorc vârful și alea erau schiurile. Făceam dimineața, mă mai întorceam seara. Bine, cu bătaia de rigoare, că iar n-am învățat. Spune-mi ceva, prietenii aceia din copilărie mai sunt în anturajul tău? Ăia buni, ăia de întins muci împreună înghețați, aia cu care ai împărțit un măr, cu care ai mâncat greu de spus aici. De ce? Pentru că fiecare a plecat pe drumul lui. De asta spun că și eu am plecat la un moment dat. Nu că nu mi-a plăcut Ploieștiul, ba din contră mi-a plăcut, numai că odată ce am plecat spre București, vii mai greu înapoi. Am rămas cu facultatea acolo, după care m-am măritat. Da. De ce? Că am stat la soție. Așa. Mulți ani și am ajuns în Corn. O localitate foarte mișto. O localitate în care într-adevăr le are pe toate, foarte frumoasă. Am niște prieteni în Cornul, e foarte liniște mereu. Seara te împacă strada, nu urlă la tine, nu vuiește. Deci este altceva. Este altceva, este o bucurie să stai în localitate, să vezi oameni serioși, oameni care nu te fură, nu te jignesc. E liniște. Bine, ai și toate condițiile, toate străzile sunt asfaltate, ai... Da, e o comună mișto. Da. Și aerul curat și, mă rog. Și de asta spun că mi-am și schimbat stilul de viață. Locul, adică am stat în Ploiești, după care am fugit la București, m-am întors în Corn, am stat la soție, după care m-am făcut eu o altă casă
Da. Acum trecem și până etape de genul ăsta. Da. Mi-am vândut casa ca să-mi țin copilul la școală. Da. Am trecut și până etapa asta. Păi, dacă stai și te Și gândești după aceea copilul... mi-am făcut o casă adecvată pentru mine și soția, pentru că am stat și ne-am gândit, dacă, mi-am pierdut părinții și am zis, doamne, n-are rost să stăm cu dita mai casa, copilul a plecat și ce să mai bine vindem, facem ceva și asta am făcut. Da. Am ajutat copilul și acum avem ceva adecvat. Ai făcut foarte bine, copilul e de fapt principalul job, nu carierele noastre. Așa este, Adică și de fapt acolo e cea mai mare satisfacție. Acolo e, da. Și cea mai mare bucurie când îți vezi copilul împlinit și realizat. Și realizat, de fapt, e foarte greu să spui că e realizat, că dacă copilul e obișnuit cu performanța, el nu se va opri niciodată. Atinge un nivel, s-a hrănit cu nivelul ăla, după care vrea altceva, mai sus, mai alte provocări. Adică acolo e bucuria. Cum facem să aducem Alexandre ca ale tale, așa competente, titrate, cu putere de muncă, cum facem să le aducem prin administrația asta unde nu vedem multe persoane de tipul ăsta? Bun, o întrebare foarte grea și de ce? Nu vreau un răspuns acum, da, de ce spun asta? că ai simțit asta. Nu. La oficiul de cadastru n-ai lucrat numai cu legende. Nu. Ai avut și oameni clienți de partid, ai avut și diversi picați pe forn. Mulți mă condamnă, că zice, Dumnezeu, tu stai foarte liniștit, ți-a plecat copilul, nu mai vine. Așa este, dar când copilul tău își dorește performanța, deci nivelul ei aici a fost atins. Da. A vrut mai mult. Tu nu poți să-i spui, nu te duce și să rămâi. Da, să o ții pe loc. Nu, eu am considerat că până la urmă, dacă ea vrea performanță și vrea mai sus, să o lasă ducă. Așa a ajuns și la master la Cambridge. Okay. Ea s-a dus, deci eu n-am contribuit cu nimic. Ea la un moment dat a venit cu o selecție de facultăți unde a fost admisă și ne-a întrebat, a fost admisă în Elveția, la ETH, a fost admisă la Cambridge, la UCL. Și tu ai zis, ok, vindem casa. Și când ne-a spus toată povestea asta, ce facem? Că vindem mașini. Păi nu, că am vândut și mașina. Nu, așa se face. Nu glumesc. Nu glumesc. Da. Deci mi-am vândut casa. Foarte bine ai făcut. Mi-am vândut casa pentru că mi-am dat seama că, Dumnezeu, cu ce o susținem. Da. Acum toată lumea. Ai avut și încredere că o să reușească și că nu e o moftangeală. Păi 2 secunde, dar ea reușise. Da. Deci n-am contribuit cu nimic. N-am făcut nimic și atât am zis, vedeți că, uite, vreau să mă scriu și eu. La început am crezut că e o glumă. Dar când a venit, vedeți că e o realitate, în momentul ăla ne-am dat seama că, până la urmă, noi puteam să stopăm, da? Că, să fim serioși. Da. În România copilului nu ne permite în să România toate condițiile să facă un master aici. Da. Dar până la urmă, când vezi că copilul tău e apreciat și a ajuns la un anumit nivel și nivelul este recunoscut, nu să-i spui să stai așa. Și am luat decizia de, hai să mergem, să o susținem mai departe. Hai să o susținem. Bine, am trecut într-o altă dimensiune. Că... Erai la cadastru când ai știut că fiica ta a pornit ca o rachetă spre viitor? Da. Da. Și cum ți-a influențat munca? Că la Protel era simplu, munceai mai mult, erai plătit mai mult. Deci, aici ai devenit bugetar, leafa stop joc, că e nivelul X. Aveam un teren. Trebuia să ai alte satisfacții. Aveam un teren și la un moment dat am vândut terenul respectiv și vorbeam cu soția și stăteam de vorbă. Zic, dom'le, copilul nostru o să plece la facultate, ce face? Și zic, hai să luăm o garsonieră, că până la urmă mei. Și am vândut terenul, ce am mai făcut și am luat o garsonieră, care o avem și acum, în București. Da. De asta spun că la un moment dat noi cu mulți ani înainte am început să pregătim terenul. Da, planificare exact, strategică. Că până la moment te gândești, dom'le, o să plece copilul, unde stă, ceva ce. Și am zis, hai să profităm de niște lucruri și să ajutăm situația. Copilul avea acum toate condițiile în București. Adică avea o garsonieră, avea unde să stea. De ce? Pentru că oamenii aia acolo erau altfel. Deci oamenii aia stăteau de vorbă cu tine să te convingă să faci facultatea. I-au mirosit potențialul și au exact. Într-adevăr, în București lucrurile puțin invers. Adică acolo nu vrei bine, nu la fel, nu se ruga nimeni de tine. Dumnezeu e deasupra și ne-a ajutat. De ce? Pentru că trebuia să confirme cu diploma cu originalul diplomei prin care trebuia să se ducă și cei de la Cluj au întârziat să afișeze un rezultat final și
ne-a forțat cumva să luăm decizia, putea să renunțe la București sau nu. Și până la urmă am zis, băi, vezi că pierzi. Și am luat decizia să mergem spre București. Eu bucuros că până la urmă te gândeai, dom'le, am infrastructura, zic, ce fac în Cluj? S-a schimbat direcția. Clujul e la 350 de kilometri. Complicat Cluj pentru Da, și a fost o decizie din punctul meu foarte bună. De ce? Pentru că la București ea a ajuns într-o grupă cu foarte mulți olimpici internaționali. Nu știu ce s-a întâmplat în anul respectiv, au rămas în țară și a fost o provocare și pentru ea, pentru că să fie într-o astfel de grupă. Nivel. Exact, și a trebuit să trag. Ea tot timpul m-a condamnat că n-am vrut să o dau la un liceu de informatică, dar am zis, și noi am stat să o protejăm, i-am explicat, zic, uite unde ai ajuns. Dar dacă nu ai psihicul robust, ce dezi? Adică îi vezi pe aia strălucitor lângă tine? Da, a muncit foarte mult și a ajuns acolo unde și-a dorit. Adică, și repet, de acolo a fost admisă la Cambridge, a fost admisă la ETH în Elveția. Ce poți să-i zic? Poți să-i spui ceva copilul când vezi că munca ei este apreciată și, repet, munca ei fără să o învăț eu. Nu, ea a aplicat, ea a ajuns și la JP Morgan în Londra. Bineînțeles că a dat multe interviuri a fost admisă și la Goldman Sachs. Adică când vezi odată, în primul an că pleacă... Dar nu poți opri așa ceva. Și până îți dai seama că până la urmă ai un copil, e foarte bun și nu poți să... Nu poți. Nu-ți ies. Nu, e clar. Noi am luat decizia, trebuie să o ajutăm. Nu trebuie să o ținem pe loc. Ok. Și ne întoarcem la treaba profesională. Cadastru. Da. Ai găsit vreo satisfacție în munca de acolo? Cadastru e activitatea aia pentru oamenii care nu știu. Când doi oameni într-o comună își dau cu topoarele în cap pentru un măr, pentru un fund de grădină, râul ăsta e la mine, la tătuțul în curte și acum nu mai e că m-ați păcălit hoților. E complicat cadastru. Este un domeniu foarte sensibil. Într-adevăr, noi am avut și niște, nu pot să spun legi proaste, că nu... Ba da, erau proaste. Greșite, să spunem. De exemplu, astăzi, dacă ar fi să o luăm de la zero, da? Cu legislația pe care o avem, cu tehnologia pe care o avem, cu experiența pe care o avem, astăzi am fi cei mai deștepți. Astăzi am avea niște rezultate extraordinare. Problema și provocarea zilei de astăzi nu este de a face cadastru, ci de a rezolva acei scheleți, să le zic așa, rămași în sertare din anii trecuți. Și vorbim de perioada 90-2010. Da. Poate 2005. Da? De ce? S-au dat titluri de proprietate peste titluri de proprietate. Au fost foarte multe titluri suprapuse. De ce? Pentru că nu era tehnologia. Acolo fiecare mai dădea un oțuică, mai dădea un metru în plus. Mai mutăm acolo noaptea. Mergeau cu compasul. Hai, mai dăm un rând. Da. Și acum tu încerci să repari toate lucrurile astea. Nu e foarte ușor, dar întotdeauna am făcut recomandarea de a face lucrurile într-o localitate. Și de ce spun asta? Pentru că și le-am explicat și primarilor. Dom'le, una este să ai imaginea localității completă și să izolezi problemele, adică 5%, că asta este, se asumi. Nu? Că n-ai cum să nu ai probleme. Dar zici așa, dom'le, am imaginea localității cu 5% probleme. Astăzi ce ai? Ai un haos, nu știi nimic. Nu știi nimic. Sau mai auzi cât de cât o problemă și o ții în continuare. Nu, domne, hai să liniștim ce e de liniștit, hai să-i mulțumim pe oameni, pentru că astea sunt programe. Și vreau să vă spun că în 2015 m-am bătut să aducem cadastrul la noi în județ și am reușit atunci 5 localități. Și sunt finalizate. Acel cadastru digital, satelitar? Cadastru general, da. Prin Programul Național de Cadastru. După care, împreună cu colegii mei, am reușit să trecem în zona bună. Durează foarte mult lucrurile astea. Nu avem forță de muncă care să facă. Și cum facem să ne ducem la acel cadastrist mic? Și am inventat cadastru pe sectoare. Okay. Adică să nu se mai ia întreaga localitate, ci să mergi într-un sector cadastral care poate avea una sau mai multe tarlale. Okay. Da? De ce? Pentru că te gândești și la firmele mele. Dom'le, dacă am o firmă cu 1, 2, 3 angajați, ei n-au capacitatea să facă o localitate, că ăla trebuie să și trăiască. Și am zis, dom'le, da, totuși poate să facă zone mai mici. Da. Și uite că din 2000
17 sau 2018, domnule, funcționează foarte bine. Adică chiar a prins amploare. La cât s-a ajuns în momentul ăsta, ca procente, teritoriul județului? Cât e cadastrat? Astăzi sunt contractate în jur de, repet, acum nu mai știu în ultimii 2 ani, generic, în jur de 28 de lucrări la nivel de UAT, dar sunt foarte multe UAT-uri care au plecat la nivel de sector cadastral. Paranteză, UAT-urile sunt localități. Unități administrativ-teritoriale. Noi, nu știu. UAT-ul înseamnă comună, oraș, municipiu. Una dintre ele. Fără sat, Da? Satul ține de comună. Satul e parte componentă a unei comune. Da. Bun. Da? Deci 28 din 101? Din 104? 28 din 104 localități. E vreunul terminat complet? Cred că sunt vreo 12 azi. Și restul când? Ca să e târziu. S-a făcut inteligența artificială. Da, acum e foarte greu să faci o țară întreagă. Bine, acum ne raportăm la... Nu neapărat că este scump, n-ai forța de muncă. Pentru că aici trebuie să existe o legătură, adică cine trebuie să participe? Da, trebuie să participe proprietarul, administrația locală și firma. Okay. E foarte greu să faci la nivel de UAT fără să ai toate cele 3 părți implicate. Da, că se contestă procesul. Plus că o lucrare, dacă mi-aduc aminte bine de contract, deci conform contractului are între 1 an și ceva și până la 3 ani. UAT-ul. Ori dacă ai 104, hai să o luăm așa, dacă ai 104 unități administrative teritoriale, ar trebui să ai 104 societăți care poate să ducă o astfel. Nu ai. În județul Prahova cred că sunt, nu știu dacă sunt 40. Înțeleg. Deci un proces pe următorii 10 și 40, atenție, mici. Adică 1, 2, 3 angajați. Care fac sectoare, localități. Dar nici unii nu vor să lucreze, că fie că e prețul mic, fie că nu se pricep, fie că e prea complexă lucrarea. Într-adevăr, lucrarea nu este una ușoară. Dar de asta am și inventat cadastrul general pe sectoare, tocmai ca să încep să lucrez. Și cred că astăzi Prahova a ajuns undeva spre 40%. Imobile întabulate ca urmare a lucrărilor de cadastru general. Și de ce spun asta? Pentru că prin Agenția Națională de Cadastru se dădeau bani UAT-urilor, se semnau contracte de finanțare și UAT-ul se ocupa să-și angajeze o societate care să-i facă cadastru general. Și câți ani ai stat la cadastru? 9 ani. Din 2013 până și astăzi. Deci iar ai învățat județul pe de rost, după ce l-ai umplut de fibră optică și de cabluri, a doua tură cu cadastru. Da. Deci și acum sunt director suspendat. Okay. Da, pentru că în ianuarie 2022 am fost numit prefect și mi s-a suspendat contractul la oficiul de cadastru. Hai să vorbim despre momentul ăsta, pentru că nu cred că ai aflat de la radio că ești prefect. Deci cumva aveai niște tangențe cu oficialii, cu lumea politică, cu lumea publică. Ai fost verificat, cu siguranță. 100%. Și chestionat. Vrei, te-ai băga, vezi că... Da, deci... Când ai început să cochetezi, să spunem, cu lumea? Bun. Da. Eu fac politică cam din 2010, nu la nivelul de acum, ca să ne înțelegem. Atras de idei sau de persoane, nu? Anturaj. Mă duceam și la ședințe și chiar din 2008, dar efectiv ca și membru. La PSD, nu? La PSD, da. În 2008 la PSD era... Încerc să-mi găsesc galeria. Primar, cred că primarul era Volo în momentul ăla, nu? Aici, la Ploiești, da. Deci nu avea primar, la CJ era Cosma sau Anghel? Nu mai știu. În 2008 a terminat mandatul Florin Anghel, da. Și a venit președintele Cosma în 2008-2012. Iar prefect era Dobre. Da, Adrian Dobre. Așa. Da. Mi-aduc aminte. Au fost o perioadă amuzantă pentru noi, presa. Că oamenii ăștia se ciondăneau între ei cu un talent. Da. Începusem. Evoluția mea, eu niciodată n-am cerut nimic. Urma să te întreb. Cum ai ajuns director? Nu. Niciodată n-am cerut. Dom'le, și acum, de exemplu, mie țintele îmi vin pe parcurs și, repet, nu neapărat că am eu o țintă, de exemplu, să ajung președintele României. Nu, exclus. Da, stai puțin. Și partidul are o țintă. Eu cresc prin munca pe care o fac. Și la un moment dat,
cei din jurul tău te identifică, văd că nu că vrei ceva, ci văd că tu lucrezi, că ești capabil să duci și mai departe și începi să nu neapărat că vrei mai mult, dar te implici. Și ai competență. Și la un moment dat ești identificat pe o anumită poziție. Da? Și începe pregătire? Sau doar ți se spune dacă ești cu minte, te facem prefect? Cum se procedează? Deci era un director competent la cadastru. Venea la ședință de partid. Deci zâmbesc încerc să vă cât mai... Oamenii sunt curioși cum ajunge cineva ceva. Și prima dată am auzit face asocieri oculte. Prima dată am auzit de subprefect. Ok. Și vedeam, deci eram cu un coleg, de fapt cu Emil Drăgănescu eram, și îi spun, băi Emile, nu știu, el îmi spune, nu vrei să fii subprefect? Băi Emile, eu sunt bun acolo. Da. E o pălărie prea mare pentru mine, zic eu. Încercam să-mi consolidez poziția în partea cealaltă unde eram. Zic, nu e. Și vorbind așa, stau și mă gândesc, văd că începe să prindă conturi. Și încep să-mi întind și eu antenele și le spun să blochez. Zic, nu vreau să fiu subprefect, nu că nu vreau, dar vreau să fiu bun unde sunt eu. Ok. Și, s-a renunțat la idee că n-a vrut. Numai că am deschis o cutie a Pandorii. Am înțeles. Le-am dat niște idei. Ok. Deci ăsta vrea să conducă, nu vrea să fie adjunct? Da, el a zis, el vrea treabă clară. El a văzut că, zice, dom'le, uite, își recunoaște calitățile în zona unde lucrează el și el vrea să rămână acolo. Deci eu n-am refuzat datorită faptului că mi s-a părut că e prea puțin. Nu, eu am refuzat că mie mi s-a părut că sunt prea bun acolo, adică prea bun. Știu prea bine, cunosc foarte bine lucrurile acolo, plus că erau lucrurile astea cu cadastrul general. Și am zis, dom'le, nu știu dacă e o provocare pentru mine. Și în momentul ăla s-a deschis o cutie a Pandorei, niște idei. Dom'le, dar totuși prefect nu vrei? În momentul ăla sună altfel. Normal, într-adevăr, prim-ministrul unui județ. E o funcție onorabilă. Guvernului, foarte onorabilă, da. Nu poți să râzi ca la subprefect. Și nu poți să tratezi cu superficialitate. Într-o formă sau exact. Până la urmă, domnule, este o onoare faptul că numai că s-au gândit la tine pentru poziția asta. Dacă nu mă înșel, funcția de prefect e de înalt demnitar public. Exact. Nu râdem. Și la un moment dat am acceptat. Lucrurile s-au întâmplat. Poate că și în mintea mea, dom'le, din momentul ăla am început, dom'le, hai să mă documentez, să văd că până la urmă te duci și te duci la școală, la manuale, te gândești că până la urmă nu poți să mă și gândeam, dom'le, o să vină vremea când trebuie să plec din funcția de prefect. Da. Mă aflu în situația asta chiar acum. Da, corect. Da? Și nu vreau să mă arate lumea cu degetul. Uite, am avut un prefect, n-a făcut nimic. Așa e, expunerea este formidabilă, presiunea asta cu retenție de 10 ani, 20 de ani, te trezești că strigă unul după tine, mai nenorocit atunci cu nu știu ce ai făcut. Foarte important. Și deja am plecat în zona în care zic, dom'le, trebuie să mă documentez, să fac ceva, să fiu bun. Pentru că e o provocare și asta. Da? Ai prins și o perioadă cruntă. Foarte grea. De ce? Pentru că veneam după o pandemie, am trecut din pandemie în criza refugiaților, după aceea am avut problema Ploieștiului cu apa caldă. Da. Din criză în criză a fost. Care trebuie să le gestionăm, să căutăm soluții. Să împace oamenii furioși care se ceartă. După aceea a fost transferul CET-ului dintr-o parte în cealaltă. Primăria a rămas fără bani. Da. Foarte multe probleme și bine, acum nu știu. Și atunci a apărut și ideea asta de a candida la președinție CJ. Multă lume mă condamnă. De ce? De ce? Pentru că nu vorbesc foarte mult pe ceea ce fac. Mie îmi place, de exemplu, să fac lucruri și să văd oamenii mulțumiți. Nu prea îmi place să mă duc să ies în evidență, uite ce am făcut. Dar pe de altă parte trebuie, așa este. E modul de a da raportul alegătorilor. Așa este. Adică cumva trebuie să faci și bucata asta. Așa este. În program. Da. Și când ți-a venit ideea de a candida la CJ? Pentru că nu era un post la care n-ar fi contat părerea ta. Ai văzut că prefectul e mai mult onorific, că banii tu ai
demnitatea și banii și pârghile la altul? Ai vrut din nou, hai că le fac eu? Ai fost din nou în starea aia? Aici lucrurile au... Deci primul mesaj de unde a venit actualul premier a venit la noi în județ. Ok. Și mi-aduc aminte să facem o poză. Am ieșit pe holul prefecturii și la un moment dat în spate aveam instituția prefectului. Da. Și în față, când ne-am uitat, vedeam Consiliul Județean Prahova. Ok. Și îmi spune, zice, da, hai să facem poză aici. Zice, dar fii atent, uite ce vreau de la tine. Uite, așa vreau să postez prezentul și mergem să facem o poză și în partea cealaltă și viitor. Ok, l-au prelucrat ăștia de aici, nu se poate. Din senin. Deci, Premierul Ciolacu n-ar fi asta din burtă, neștiind că poți, că ai profilul, adică undeva a fost o discuție. Probabil. Da. Probabil. Și ți-a părut mișto. da, da. Onorant din nou sau provocator? Și onoare, deci o onoare până la urmă să Mi se pare mai de onoare postul de prefect decât cel de CJ. Adică e ca managerul de proiect cu inginerul șef. Managerul de proiect. Deci, bun, orice om are o etapă în viață. Okay. Până la urmă, nu te duci să mori pe funcția respectivă. Așa Adică, deci, Ai un timp limitat în care exact. ți arăți competența. ți-ai arătat-o, acum probabil este momentul clar să mă duc să fac altceva, să mă duc în altă parte. Nu trebuie să tânjesc să rămân tot timpul aici. Deci ar fi a patra etapă profesională. Da. Și cea mai relaxantă, pentru că presiunea de acasă e ok, nu? Copilul e pe drumul lui. Da. Soția s-a obișnuit deja cu ritmul ăsta încărcat de viață și nu pune presiune pe tine. Nu, normal. Și ești gata, acum ar veni să te dedici pentru o nouă etapă. Pentru o nouă etapă. Da. Vorbim și de etapa asta în următorul. Aș vrea să mai facem o întâlnire, te rog, mai aproape de finalul perioadei electorale. Acum am vrut să vorbim așa să te vadă oameni. E ok? În regulă. Ne vedem.